Incredibil, fetelor! Cu burgerii voștri poți hrăni o întreagă grămadă de oameni. Eu sunt educată, așa că voi lua tacâmurile. Ce suculent e! Și miroase minunat! Îmi imaginez cât de dumnezeiesc trebuie să fie la gust. Emma, ai grijă! Bucățica asta e de mărimea capului tău. Așa este. Hei, Lily, mă ajuți? Am mare nevoie de ketchup. Imediat îl voi găsi, prieteno. Dar de unde să-l iau? În timp ce Lily caută sosul, eu am o idee de o farsă. Pătratul ăsta de cauciuc seamănă foarte tare cu cașcavalul. Emma, uite și ketchupul tău. Ține. Mersi, Lily. Iar tu începe să-ți mănânci burgerul. Se răcește. Exact. Chiar acum voi mușca o așa bucată încât îi voi șoca pe toți. Ceva nu e bine. Cașcavalul ăsta e cam elastic. Emma, toate din cauza ta. Din cauza ta, burgerul meu minunat s-a împrăștiat. Emma și Lily, haideți să aflăm mai rapid ce ați primit. Ce scârboșenie! Doar de la o privire mi se face pielea de găină. Ce-am făcut să merit asta? Nu te îngrijora așa tare, prieteno. Să vedem ce am eu. Poftim? Arată foarte neplăcut și grețos. Ce să ne facem, Lily? Trebuie să mâncăm. Și chiar am aici o lingură. Ține și nu mulțumim. Ok, dăm lingura. Mă voi descurca cu asta mai rapid. Of, sărăcuța Lily. Nici nu-mi pot imagina ce simți acum. Ține-te, micuțo. Gata cu drama, mănâncă. Bine, o voi face. Ba nu, m-am răzgândit. Lily, ce crezi că faci? Ups, n-a fost cu intenție, scuze. Nici să mă ating de chestia asta nu vreau. Dar trebuie să mi-o iau din frunte. Dar miroase delicios. E cumva ciocolată? Voi gusta doar puțin să aflu. Incredibil, chiar e ciocolată! E așa delicios că sunt gata să mă ling pe degete. Lily e șocată de răsturnarea de situație. Ciupiți-o, altfel va crede că visează. Chiar că pare a fi un vis. Stați așa, chiar miroase a ciocolată. Oh, da, e delicios! Nu mai am nevoie de lingură. Vreau să-mi bag cât mai mult în gură. Cât de delicios e! Ce vrei, Emma? Împarte cu prietena ta. Lily nu vrea să dea nimănui, nici măcar o primitură. Gustul prăjiturii a înnebunit-o. Doar privește ce mai zâmbet. Nu credeam că e așa zgârcită. În loc să mă judeci, mai bine mănâncă-ți caracatițele. Judecând după fața Emei, nu prea e încântată. Mai că îi se face greață. Să mănânce. Regulile sunt aceleași pentru toți. Caracatița asta stupidă de-abia se deslipește de farfurie. Numai imaginându-mi că trebuie să o mănânc mi se face rău. O voi linge pentru început. Oh, nu, mă scuzați, n-am să o mănânc. Trebuie să plec, pa! Pe loc, mănâncă mai întâi caracatițele astea drăguțe și apoi pleci. Am zis că nu mă forța. Lily, fii mai atentă. Caracatițele se pot prinde cu ventuzele chiar pe fața ta. Emma, asta e totul din cauza ta. Lily, ce haios arăți. Nu mă pot opri din râs. Vă felicit, de data asta ați primit acadele. Sunt probabil foarte delicioase. Acadeaua mea e mai mică, iar a mea e foarte mare. Emma, facem schimb. Nu, prieteno, nu e convenabil. Atunci mănâncă-ți imensa acadea neagră. Măcar eu o pot înfuleca numai decât. Uite, câteva mușcături și nu a mai rămas nimic din ea. Și chiar că te descurci rapid. Iar acum să vedem cât îți va lua ție să o mănânci. E așa imensă, îți va lua o veșnicie. Nu o vei putea mușca, Emma. Îți mai rămâne doar să o lingi. Va fi un proces lung, așa că înarmează-te cu răbdare. Așteptați, am o idee. Știu cum să grăbesc procesul, în toate sensurile cuvântului. Ce faci cu o pormașină? Doar priviți, chiar și oamenii de știință ar fi invidioși pe invenția mea. Ce e cu mirosul ăsta ciudat? Miroase ars. Vai, Emma, acadeaua ta s-a super încins. Dumnezeule, și nu doar acadeaua, dar și limba mi s-a încins. Trebuie să fac ceva. Te ajut eu, rezistă, prieteno. Să torni apă, asta e cea mai bună metodă. Suc dulce, ce poate fi mai bun? E timpul să vă răcoriți, fetelor. Se simte așa plăcut, de-abia aștept să-l beau până la fund. Trebuie doar să desfac sticla. Se pare că e o problemă legată de asta. Da, nu pot nici cum deschide. Îmi dau toată silința, dar nu se învârte. Încerc cu dinții. Wow, fii mai blândă. Îmi sperii sticla, Lily. N-are sens, nimic nu merge. Deși, ia stai, o scuturare zdravă n-ar trebui să rezolve situația. Lily, ești sigură? Sticla ta a devenit o fântână.
Nu am altă variantă. Cu grijă, stropii pică pe mine. Uite la ce rezultat a dus asta. Se împrăștia tot sucul. Au mai rămas doar câțiva stropi. Mai bine decât nimic. Ajunge pentru o gură. Uite, l-am și băut. Nu mai am nevoie de sticlă. Acum e rândul meu. Lily, uite ce ușor se desface capacul. O mișcare și voilà! Iar acum privește cum mă voi bucura de el. Nu e obligatoriu să-mi faci în ciudă. Dar dacă tu vrei asta, atunci îți voi pregăti o farsă, draga mea prietenă. Poftim! Lily, e o răzbunare prea dură. Uite, Emma e plină de sucrol. Îi va lua o vișnicie să se curețe. Iar mie nu-mi pasă. Voi bea ce-a mai rămas. Dă-mi-l, e sucul meu. Ține asta, poftim. Nu îndrăzni să-mi iei sticla. Fetelor, gata cu cearta. Nu uitați că mai întâi de toate sunteți prietene. Așa e, chiar suntem prietene. Poftim, Emma. Bravo, țineți-o tot așa. Ce mai, fetelor, e timpul pentru ceva ascuțit, dacă mă înțelegeți. Sunt cactuși, cum să-i mâncăm? Voi încerca. Auci, doare! Trebuie să născocesc ceva împotriva acelor înțepătoare. Cred că am o idee. Îl voi tunde chel pe acest cactus. Wow, Emma, metoda ta a funcționat. Acum nu mai are ace și poate fi mâncat. Bravo! Să vedem ce gust are. Oh, nu! E cea mai respingătoare chestie mâncată vreodată! Groaznic! E imposibil de mâncat! Am o idee mai bună. Îi pot băga un pai și așa voi bea suc de cactus. Genial, Lily! Doar privind la asta mi se face rău. Iac! Wow, cât de multă gumă! Aveți nespus de mult noroc, fetelor! Sper să-mi rămână și mie puțin. Sunt convinsă că e nemaipomenită la gust. Uite, guma mea e neagră! Arată minunat! Cât de apetisantă poate fi! Iar acum, direct la mine în gură! Wow, e foarte delicioasă! Și e timpul pentru un balon! E mereu haios! Și e foarte haios să spargi baloanele de gumă! Uite așa! Lily, din nou ai ruinat totul! Am toată guma pe față! Nu-i nimic! Uită-te ce haios e! Iar acum e rândul meu! Vino în coa gumă roz și dulce, direct spre gura mea! E timpul să facem dreptate! Și știu cum să o fac! Lily, cea fără griji, nici nu bănuiește ce o așteaptă! Bucură-te de gumă cât încă ai ocazia! Minunat! Totul e pregătit! E cea mai tare farsă din lume! Nu mă pot opri din a mânca minunata gumă! Mi-aș dori să fie infinită! Iar acum voi face cel mai imens balon din lume! Și uite că deja te duce spre cer, dragă Lily! Împreună cu scaunul! Ceau, prieteno! Mulțumim pentru vizită! Asta-i tot? Doar o bezea? Și eu am una, dar e mai mare! Incredibil! Sunt de acord! Chiar că incredibil! Am o bezea imensă! Monica, tu prima! Floare la ureche! Bezea merge perfect cu o cană de lapte cu cacao! Bună idee! Cacao nu trebuie neapărat băut. Se absorbe complet, iar din asta rezultă o bezea inovatoare. Cum vi se pare? E pur și simplu grozav. Foarte delicios. Zec, e rândul tău. Nici o problemă. Uitați ce bezea elastică. Ce tare tremură. Gata cu joaca, e timpul să mâncăm. Se pare că e așa de elastică încât să o mușche o nouă provocare. Poftă bună! Nu-i nimic, oricum îi dau eu de capăt bezelei ăsteia. Nu voi mușca. Tare! Acum e rândul meu. Zec, aveai dreptate, chiar că se mișcă amuzant. Ți-am zis eu. Ce mai bezea delicioasă. Da, acum chiar că te-ai transformat și tu într-o bezea. Ce? Despre ce vorbești? Uită-te la tine, ești așa de apetisantă. Ba nu, nu te las să mă mănânci. Eu am cea mai mică furculiță. A mea e mai mare, iar a lui Kate? Furculița mea e uriașă, înseamnă că eu am cele mai multe bunătăți. Ce mai e și asta? Așa furculiță mare și așa ochi mic de jeleu? Cineva n-are noroc.
Nu-i nimic, chiar și așa mic va fi grozav de gustos. Avem o problemă, e mult prea mic pentru furculița asta, ce să mă fac? Auzi, cred că am o idee, poate îl vei mânca cu mâna? Chiar, genial! Mersi mult, Suzy! Era la mintea cocoșului. Fie, rândul meu. Super, bomboana asta se potrivește la fix cu furculița mea. Chiar, Kate, am nevoie de ajutor. Trebuie să-mi arunci ochiul ăsta direct în gură. Așa va fi mai amuzant. Nicio problemă. Ups, se pare că am fost puțin pe lângă. Nu-i nimic, își revine ea. Acum eu. Uite, ăsta da ochi mare. Ce mai contează ce furculiță am când gustarea e imensă? Ce e cu atacul ăsta la bomboana mea? Îți arăt eu ție, micuțo. Muscă! Poftim! Musca supraviețuitoare. Mă enervează cu buzăitul ei. Ce se petrece aici? Uite că te-am prins. Asta a durut. Poate am exagerat. Cine-i prima? Eu, grozav! Și asta? Sigur am văzut pepeni mai mari. Sper să fie gustos. What? Chiar că e gustos. Dar e foarte puțin. Uite-te la dinții tăi, arată ca un pepene. Trebuie să-i curăț puțin. O voi face numai decât. Sunt gata. Acum, Suzy. Da, e rândul meu. După cum mă așteptam, eu am un pepene mai mare. Iar înăuntru are mult suc delicios. Și nu orice suc, dar din cel mai bun. Cel mai bun? Ne dai să gustăm? Ba bine că nu, de-abia mi-ajunge mie. Se pare că mi-a rămas ceva între dinți. Doar nu era să înghit. De acord, acum mă voi uita și eu sub capac. Uitați ce imens e! Ce pepene uriaș! E nevoie să-mi folosesc cunoștințele de karate ca să-i dau de capăt pepenelui ăstuia. Va regreta că s-a pus cu mine. Incredibil, chiar că e puternică. Adevărații ninja mănâncă tot într-o clipă, așa că n-am timp de pierdut. Nici nu apuc să o urmăresc. Prea rapid. Rapid și delicios, asta contează. Uite, asta nu trebuia. Se va murdări toată. Se pare că m-am blocat. La școala de ninja nu ne-au învățat ce să facem în așa situații. Până când tu scapi de coajă, noi îți vom mânca pepenele. Care, apropo, e delicios. Atât de puțin jeleu? Păcat. Nu știu de ce te superi. Mie mi se pare că este îndeajuns. Eu am o grămadă, grozav. Ce jeleu tremurător, ca mine. Nu mai faci așa, arată scârbos. Atunci îl vei mânca. Probabil e delicios. Cât de apetisant arată. E gustos, dar e puțin. Dacă tu ai terminat, e rândul meu. Să mănânc un cub nu e așa de comod. De-aia cred că o decizie mai bună este să-l mărunțesc. Ce tare! E interesant de privit. Acum nu am un cub, am o grămadă de jeleuri pe care le voi mânca numai decât. Cât de delicios! Te înțeleg. Iar eu încă nu. Imediat voi înțelege și eu. Da, pentru că acum e rândul tău. De ce să fac ceva cu el dacă pot pur și simplu să-l mușc? E bun? Foarte, dar vreau să ajung la mijlocul cubului, acolo sigur e și mai gustos. Oare ce are înăuntru? Acum vom afla. Mai cu grijă! Zboară direct în noi. Scuze, am nevoie să aflu. Ce mai e și asta? Cubul s-a gândit să glumească pe seama mea? Cubul îi venea la baie. Ha, ha. Ce ușor mic de ciocolată. Ha, al meu e mai mare. Iar eu n-am nimic. Vai, Kate a rămas fără dulciuri. Păcat, la o parte, încep eu. Asta ce mai e?
Surpriză! Grozav! Vedeți, n-am doar ciocolată, dar am și cadou. Ce mai ziceți acum? Bingo! Ce? E gol? De ce l-au mai pus înăuntru? Cineva nu prea are noroc. Nu e corect deloc. Oh, cred că am o idee. Aha! Ce face? Nu-mi dau seama. Dacă n-am avut cadou, voi folosi capsula ca să-mi fac ciocolată topită. Ce apetisant! M-am săturat, acum sunt mulțumită. Acum voi mânca eu. Ce e cu sunetele astea din interior? Ce minunăție! E un puișor mic. Oh, baby. Drăgălășenie! Ce pufos! Ești cea mai drăguță creatură pe care am văzut-o vreodată. Ce mai e și asta? E dreptatea! Eu ce am în interior? Ce întorsătură de situație! O găină? Dar nu voi lăsa să-mi ia puiul. Poate nu e mama lui, dar e și ea foarte drăguță. Noi vom da puiul nostru. Și nici nu trebuie, găinușă, vrei ciocolată? Nu? Uite că eu vreau. Ce tare! O căpșunică și o fântână de ciocolată. Sunt total de acord și fântâna e așa de mare, grozav! Doar voi aveți fântâni așa de mari, a mea e în miniatură, nu-i corect. Măcar tu începi, măcar un plus. Chiar dacă e mică, fântâna ciocolată arată super bine. Chiar că... A fost super bun, dar puțin. Înseamnă că e rândul meu. Ai ceva pe căpșunică. Unde? Așa, îți vei înveli căpșunica în sos iute, nu în ciocolată. Ce viclean! Nu-i nimic aici. Doar mi s-a părut. Înseamnă că pot mânca liniștită. Ce delicios! Căpșună iute! Ard! Farsa a funcționat, grozav! Repede, dați-mi ceva să spăl gustul ăsta oribil! Uf, m-am mai lăsat, a fost teribil de iute. E rândul meu să mănânc. Bețișorul meu e prea subțire pentru fântâna asta, am nevoie de ceva mai mare. Acum e perfect. Ce ciocolată delicioasă! Și căpșuna la fel. 100 de straturi de ciocolată pe căpșunică. Doar că a devenit foarte grea. Cu grijă! Ce groaznic! Dar foarte gustos. Suntem plini de ciocolată. Chiar că, mai ales eu. Deși nu-i rău deloc. Așa că